trăim și o cântare pentru Slava Lui Dumnezeu și vreau să completez sau să fiu în sentimentul sau în tema cântată de cor. Oarecare loc ar fi avut din lume decât acela din Palma Lui Dumnezeu. Vreau să vă citesc ce spune Isaia, în capitolul 49. Poate femeia să-și uite copilul pe care îl adoptează și să n-aibă milă de rodul pântecului ei. Dar chiar dacă l-ar uita, eu nu te voi uita cu niciun chip. Iată că te-am săpat în mâinile mele. Și zidurile tale sunt totdeauna înainte ochilor mei. Poate treci, se poate trece prin diferite momente dificile în viață. Dar cel mai bun adăpost poți să găsești și la Dumnezeu. Poate nu te înțelege tata și mama. Poate nu te înțeleg frații și surorile. Dar tu îți cunoști streța și apăsarea. Întotdeauna nu descuraja. Ești un om, un Dumnezeu care te are în mâna Lui. Și ești în palmele Lui și are grijă de tine. Cântarea care o să cânt spune cuvinte, n-am de ajuns să pot să-ți mulțumesc că în suflet ai stătit altul cuvânt. Din grele strâmtorări, dar harul tău ceresc m-a